Chiar asta a fost o problemă. La prima lansare a mea de carte, la Shangri-La, n-am reușit să vorbesc decât 10 minute și poate nici atât. Au vorbit invitații. Și am fost întrebat de un domn profesor, eu nu pot să fiu de acord cu războaiele, orice ai zice tu, eu nu pot să fiu de acord cu Holocaust. Și am spus, domn profesor, ceea ce este războiul pentru o comunitate este boala pentru individ. Deci este un mijloc foarte eficient de desprindere de materie. Și este perfect, vine de la Dumnezeu pe care pe toate le face perfecte și nu scapă nimeni. Mai mult, cel care este atașat de valorile materiale îl prinde, cum dădeam un exemplu cu rachetele din Vietnam. Făcuseră americanii niște rachete antipersonal, care zburau după persoană. Dacă adversarul fugea pe după copaci, racheta fugea după el și ocolea copaci. Cam ăsta este principiul. Deci, oamenii care sunt atașați de viață vor atrage fenomene de desprindere forțată foarte dure. Pentru că omenirea a pierdut foarte multă energie vitală prin atașamentul de plăcerile simțurilor și cantități uriașe de consumerismul acesta. Omul visează și pentru el consideră viața ca o continuă adăugare de plăceri la trupul lui. Dar nu este așa. Trupul reprezintă 0,5%. Ce să faci pentru el? Ar trebui să faci totul pentru suflet, dar sufletul ar însemna să facă sacrificiu, jertfă de sine continuă și lui nu-i convine să facă asta. Atunci va trebui să sufere, va fi desprins cu forța, fără discuție. Deci următoarea etapă este o etapă de desprindere cu forța. Vor crește restricțiile foarte, foarte mult până la război mondial. Și se știe de acum, toată lumea știe. Da, exact. Dar cu toate astea, vezi că sunt foarte mulți care au început să se revolte și mai mult. Păi noi nu înțelegem că ei sunt în ambele poziții. Ei sunt și cei care pun problema, dar ei sunt și cei care sunt supărați, adică critică acea problemă. Și sunt mai mulți acum în partea aceasta de critică. Pentru că în partea de critică se produce o formă de ură și prin ură omul se agață și mai mult, e frică că pierde ceea ce are, se agață de averile lui, de posesiile lui mai mult și atunci cheamă singur forțele cerului, pentru că ei știu foarte bine că ne duc chiar în poziția în care singuri chemăm desprinderea. Și va veni cu siguranță. S-a și văzut. Din martie până acum au crescut restricțiile și vor crește și mai puternic, până vom pierde toate libertățile. Toate libertățile vor fi pierdute. Și după care va veni probabil un război. Libertățile umane, te referi? Libertățile, da, pe care le cunoaștem noi așa cum le cunoaștem. Adică libertate de călătorie, libertate de întreprindere, te controlează tot ce faci. Spre exemplu, în China s-a introdus acum cam la jumătate din populație creditul social, adică un sistem de punctaj care va veni și în Occident, care este legat de reguli. Adică îți pune niște reguli și dacă le încalci, imediat începi să pierzi din libertăți și din avantaj. Spre exemplu, copiii nu se mai duc la școlile cele mai bune, nu mai ai voie să mergi cu trenul sau cu avionul, deci începe să ți se ia din libertăți. Deci ăsta este viitorul. Și ce e de făcut în această situație? Deci restricțiile care sunt și bolile și toate astea care sunt, 5G și mai departe, ele se referă la desprindere de patim. Deci omul ar trebui, nimeni nu vorbește lucrul ăsta, n-am auzit pe nimeni spunând că tema este alta. Tema este ca noi, măcar cei care conduc biserica, să spună lucrul ăsta. Tema este despre umilință, ca omul să se desprindă, să nu mai pune lumea cu valorile ei pe primul plan, să se limiteze, să meargă spre puțin, dar cine vrea să meargă spre puțin? Oamenii vor mereu mai mult și dacă observi, îi se închide exact punctele de atașament de materie. Spre exemplu, îi se închid restaurantele, nu mai au voie să se deplaseze, îi se pune văl pe față, adică înfățișarea nu mai contează, adică forma, nu mai trebuie să fii atent la formă, trebuie să te întorci la suflet. Deci astea sunt modalitățile prin care omul se poate
încărca mai repede cu energie vitală, restricționând materia. Și noi nu știm lucrul ăsta, ne agățăm mai mult de ea și atunci vin restricțiile mai puternice. Și vom pierde exact lucrurile pe care le prețuim cel mai mult. Cine prețuiește banii, pierde banii, cine prețuiește casele, pierde casele, cine prețuiește, nu știu, materia, pierde orice, prețuiește el mai mult, cine prețuiește sănătatea și pierde sănătatea. Deci aici se întâmplă lucrurile. Pentru că noi trebuie să îl punem pe Dumnezeu pe primul plan, nu nimic din lumea aceasta. Și a pune nimic din lumea aceasta înseamnă să te deplasezi pe puțin, adică să te restricționezi tot timpul, să te restrângi și nouă nu ne convine lucrul acesta. Și din cauza asta ne autodistrugem foarte eficient, până în momentul în care apare suferință. La suferință, spre exemplu, apare o durere de dinți, nu te mai interesează nimic. Aveai planuri, nu? Vrei să construiești ceva, să investești bani, nu te mai interesează nicio investiție. Durerea de dinți e primordială, ca să supraviețuiești, e lucrul cel mai important. Atunci revii la divin. Dar asta se va întâmpla în mod general cu toată lumea. Și este bine ceea ce se întâmplă, că este singura posibilitate. Deci totul, noi ne preocupăm să ne salvăm viața, dar nu ne preocupăm să revenim la divin. Pentru că tema este de revenire la el. Este exact situația pe care a avut-o poporul evreu când era la perși, în robie. Ei au încercat toate mijloacele să iasă din robie, au stat acolo foarte mult timp, nu au reușit în niciun mod și atunci Estera și-a dat seama că problema nu era între ei și regele perșilor, ci era între ei și Dumnezeu. Și le-a spus la toți să se limiteze. Și de la cel mai sărac până la cel mai bogat și-au pus pânză de sac pe ei și țărină în cap, semn al umilinței, și după puțin timp regele peșilor i-a eliberat. Deci asta înseamnă că și acum este același lucru. În măsura în care omenirea și oamenii și poporul nostru se va desprinde de patim și de plăcerile vieții, cu atât mai repede li se vor ridica caznele. Păi, din ce cauză, spre exemplu, au venit la noi și ne-au luat bogățiile? Pentru că nu le merităm. Deci bogățiile ne-ar fi ucis sufletul și vine hoțul și te ușurează de lucrurile care ți-ar face rău. Că dacă ai fi desprins, n-ar fi niciun hoț și conducătorii avea înțelepciune, dar nu au cum să aibă înțelepciune pentru că lăcomia lor este lăcomia noastră. Deci în măsura în care noi ne desprindem, ei vor fi mai înțelepți. Și de desprins nu s-au desprins niciodată. În istoria omenirii oamenii nu s-au desprins benevol niciodată și atunci decât la forțare cu evenimente din acestea dramatice. Și așa se va întâmpla în continuare. Deci să ne așteptăm, la anul următor va fi anul în care va fi introdusă moneda virtuală și va fi scos cash-ul. Controlul va fi din ce în ce mai puternic și libertățile noastre vor fi luate total. Ca să poți să te deplasezi, va trebui să ai nu știu ce pașaport de vaccinare și mai departe și s-au dus toate libertățile. Și te vei simți constrâns ca într-un lagăr mai mare. Dar asta pentru că noi nu înțelegem că toate vin de la El și sunt bune și drepte așa cum sunt și avem nevoie. Și ce avem de făcut? Să acceptăm toate lucrurile astea? Să ne desprindem. Moneda. Să desprindem. Și în momentul în care te desprinzi și te duci pe puțin, atunci când vine, spre exemplu, o problemă cu vaccinarea, vaccinul acela va fi ineficient la tine. Sau te va sări, sau te va uita, sau nu te va chema. Sau ceva se va întâmpla, cineva îți va oferi să te sară. Dar pentru că tu ești cum trebuie, adică ești în divin. Deci dacă nu te deplasezi în divin, spre divin, adică spre puțin, ești în pericol. Și ești în pericol și în forma de, spre exemplu, pe tine te va lovi undele la 5G. Exemplul cel mai bun l-am dat cu Lazarev, cu centrala de la Cernobâl. Când toți care au intrat acolo să oprească reactorul erau bolnavi de cancer, în fază terminală. Și niciunul nu s-a... Adică toți care au intrat acolo s-au vindecat când au ieșit. Și întrebarea era de ce? Pentru că ei erau dezinteresați de viață și dezinteresul de viață, adică detașarea, i-a făcut, boala îi dusese în dezinteres, detașarea i-a făcut ca radioactivitatea aceea care era ucigătoare pentru oricine, pe ei i-a amplificat starea de dezinteres și i-a vindecat. Deci cum te prinde, în ce stare te prinde, aceea lucrul se amplifică.
Spre exemplu, mergi la biserică, dar ești atașat de valorile materiale. Energia din biserică îți crește atașamentul. Deci nu te poți duce la biserică decât o rugăciune nu poate să facă decât cel care este desprins. Cel care face rugăciune și este atașat de valorile materiale își face rău. Adică îi amplifică atașamentul. Deci nu te poți la adresa la Dumnezeu decât dacă ești curat la suflet. Deci asta ar fi soluția, să revii la divin. Deci să faci acel gol în tine, adică să nu te intereseze partea materială deloc, să te degajezi de ea tot timpul și cu cât faci lucrul acesta, cu atât golul se mărește și asta înseamnă prezența divină. Și când El este cu tine, El te va ocroti, cum spune și în Biblie, îți voi apăra și călcâiul de piatră ascuțită. 10.000 dacă te vor ataca din stânga, îi voi doborî, 10.000 dacă te vor ataca din dreapta, îi voi doborî. Deci nu-ți fie teamă, eu voi merge în fața ta ca un stâlp de foc și te voi apăra. Dar asta înseamnă să respecti poruncile Lui și poruncile Lui înseamnă nu lumea. Nu face totul pentru lume, nu face totul pentru trupul tău că te nenorocești. Tu nu ești trupul, tu ești sufletul, făi totul pentru suflet. Asta înseamnă mereu să dăruiești, mereu să te lași pe tine să te uiți, să nu lupți pentru adevărul tău, pentru dreptatea ta, pentru binele tău, pentru liniștea ta, niciodată. Când nu vei căuta liniște, atunci ți se dă liniștea. Și vă dau un exemplu cu domnul profesor Simionescu, care avea niște vecini care erau țigani și îl chinuiau cu manele. A chemat poliția, le-a dat amendă, tot îl chinuiau, deci nu se opreau deloc. Și la un moment dat mă sună și îmi zice, uite, am făcut ceea ce mi-ai zis tu, să nu mai acord atenție. Că nu trebuie să acorzi atenție lumii și materie. Și atât de puternic am ieșit din starea aceea de nervozitate pe care aveam, încât făceam treabă prin curte și eu nici nu îi mai auzeam, cu toate că manelele erau date la maxim. Deci eu nu îi mai auzeam și nu m-a mai deranjat. În momentul în care nu m-a mai deranjat deloc, s-au oprit manelele. Deci manelele erau pentru el, ca să atingă această stare de liniște. Deci tot ceea ce îți vine din față este pentru tine, este bun și drept, așa cum e, vine la divin, ca să te desprindă. Fii fericit, desprinde dacă nu îi riști viața. Pentru că este foarte drastic. Atașamentul înseamnă frică de a pierde și vedeți că 97% din populație este frică că își pierde viața și își dă libertatea pentru siguranța vieții să-și apere viața și atunci și vor pierde. Exact aceștia sunt în pericol de a pierde viața. Și exemplul cel mai frumos este faptul că acum câteva luni de zile în România au fost aduse, nu știu câte 149 de focoase rachetele Aegis, la care se poate pune un focos nuclear și în clipa respectivă, a doua zi, ministrul armatei din Rusia a afirmat că România a devenit țintă nucleară. Asta înseamnă că va fi prima țintă într-o conflagrație mondială, va fi prima țară lovită nuclear. Deci, asta înseamnă că românii sunt foarte atașați de plăcerile vieții și va trebui să fie desprinși cu toții în forma aceasta extremă. Dacă nu se desprind, sunt în pericol. Și nimeni nu le spune lucrul acesta. Păi uite că ai venit tu să ne spui. Și dar nu mă ascultă nimeni. O să pun pauză. Bine.